Bună ziua! Tocmai am încheiat o întâlnire de lucru cu noul prim-ministru, domnul Florin Câțu, și mai mulți miniștri. Am discutat despre pandemie, despre cum va fi de Crăciun în spațiul public și despre campania de vaccinare, ca să le iau un pic pe rând. Pandemia, din păcate, este cu noi, chiar dacă în ultimele zile avem relativ mai puține persoane infectate, nu putem să spunem că lucrurile stau bine. Avem, din păcate, foarte multe persoane la terapie intensivă, avem, din păcate, prea multe persoane decedate în fiecare zi. Așadar, dragi români, vă rog să vă feriți de boală și să-i feriți și pe ceilalți de boală, nu-i de joacă. Cum va fi de Crăciun? Am discutat măsurile și pot să vă spun următoarele lucruri. Nu vom introduce restricții noi de sărbători, însă restricțiile care sunt acum în vigoare rămân toate în vigoare. Aceste restricții sunt obligatorii, nu este ceva opțional, așadar vă rog să vă conformați acestor restricții dacă nu doriți să ajungeți de sărbători în spital. Deci, repet, de Crăciun restricțiile în vigoare rămân, nu se adaugă însă restricții noi. În ce privește campania de vaccinare, pot să vă confirm, campania de vaccinare începe în România și în toată Uniunea Europeană, exact pe data de 27 septembrie, duminică. Se începe cu o primă tranșă, mai degrabă simbolică, dar deja imediat după Crăciun încep să vină următoarele tranșe de vaccin și așa se va continua până când toată populația beneficiază de vaccin. Aceste vaccinuri sunt sigure, sunt eficiente, sunt autorizate la cele mai înalte standarde europene și noi și experții recomandăm tuturor românilor să fie pregătiți să se vaccineze. Așadar, dragi români, în perioada sărbătorilor aveți grijă de voi, aveți grijă de cei dragi vouă, respectați restricțiile. Vă doresc tuturor multă sănătate și Crăciun fericit. O corectură, totuși, campania de vaccinare începe pe 27 decembrie, acum, duminică, la ora 9, în două spitale din București și la ora 10, în spitalele regionale. Vă doresc, încă o dată, Crăciun fericit!